Așteaptă-mă, frățioare, și-ai măilele, ca să-mi crească aripioare și-ai măilele. S-o zbura spre cer înaltul, doi brați unul lângă altul, doi brați unul lângă altul și-ai măilele. Că de nu rămân și mor pe margine de răzor, pe margine de răzor și-ai măilele. S-o zbura spre cer înaltul, doi brați unul lângă altul, doi brați unul lângă altul și-ai măilele. Că de nu rămân și mor pe margine de răzor, pe margine de răzor și-ai măilele. Da-da, Ioana, da-da, Ioana, nu știi tu vreo buruiană. Da-da, Ioana, da-da, Ioana, nu știi tu vreo buruiană. Nu știi tu vreo buruiană să mă lecuiești de o boală, că mi-a cuprins inima și de ea nu pot scăpa. Nu știu, da, dacă ne-aș ști de boală te-aș lecui, măi. Nu știu, da, de n-aș ști de boală te-aș lecui, măi. Zile n-ai mai pătimi, nopțile le-ai odihni. Nu te păli din picioare cum se pălește o floare. Nică ochi de viorea, o putere de-aș avea, măi. O putere de-aș avea, numai ochii ți-aș lua, măi. Și aș lega într-un tulpan cu un fir de maghiran și aș ține la păstrare să nu-i vadă oricare. Ia spăla fiece seară cu apă din cinci zboară. Ia spăla fiece seară cu apă din cinci zboară. Ia sfânta pe tămâioară, i-aș pune la inimioară, i-aș pune la inimioară și m-aș lecui de boală, că n-am boală să bolesc și am boală să iubesc. Și de-o iubi ce mi-o place, n-are nimenea ce-mi face. Bravo, Irina Ana Maria Iliescu, te invit aici alături de mine. Este pregătită de doamna Aurelia Popescu Preda. A mai fost la noi la emisiune, dar nu mi-aduc aminte cum ți se zice ție. Bună dimineața! Irina. Irina ți se zice, multe nume, unul mai frumos decât celălalt și o voce frumoasă și un profesor special cu care te pregătești, o doamnă care iubește cu adevărat folclorul și care ține așa la tradiții. Când ai ajuns tu la doamna Aurelia Popescu Preda? Acum un an. Acum un an. Și cum ai ales-o pe dumneavoastră? Mai sunt profesori. Da, dar Ți-a recomandat-o cineva? O știai? da. Am înțeles că tu te-ai pregătit și știi să cânti și la pian? Da. Asta îi ajută pe interpreți și e un instrument tare frumos. Tu câți ani ești? 11. 11, mulți înainte. Și cânti de un an cu doamna, te pregătești cu doamna Aurelia, Da. dar cântai și înainte de acest an? Nu. Nu? Și cum a început totul? Ai început mai întâi cu instrumentul și după cine și-a dat seama că tu ai și voce?
Mama. Mama și te-a dus mai departe către un profesor deosebit. Ai mers la concursuri până acum? Da. Care e cel mai drag premiu pe care l-ai câștigat? Premiul 2. La ce concurs? De colinde. La un concurs de colinde. Și care e visul tău așa, pe ce scenă te vezi tu cu un trofeu în mână? Pe scena cărui festival? Maria Tănase? Da. Festivalul Maria Tănase este și ar trebui să fie un obiectiv pentru toți soliștii, pentru că este unul dintre cele mai mari festivaluri de gen de la noi din țară. Și dacă ești acolo nu câștigător, dacă ajungi să treci de preselecții și să fii participant, tot este mare lucru și dă girul talentului tău. O să facem extragerea pentru voucherul la Betty Pătrașcu. O să te rog pe tine să extragi un bilețel. 6 ianuarie, 10 ianuarie este valabilitatea acestui voucher. Puteți să vă faceți un machiaj frumos. Ia să vedem ce scrie aici, cine a câștigat. Anica Popânzăreanu din Craiova. Felicitări, să vă bucurați de un răsfăț. Sunt mai multe bilețele aici, mulțumim pentru că ne-ați sunat. Se pare că lumea se pregătește, poate, de Sfântul Ion. Irina, te invit în platoul muzical și îți doresc mult succes în continuare. Noi ne vedem luni dimineață, atunci când se întoarce și Doru. Știți că de obicei lunea pleacă la filmare, însă a spus nu, luni o să fiu aici. Ne povestește ce a făcut în acest weekend prelungit. Să aveți un weekend frumos și să vă protejați de ger. La revedere! Dacă